E o zi liniștită, tot. Aoleu, gen cum te uiți la benzinărie aia, o instingă. Bă, colegii, m-auziți, mă? Da, te auzim. Bă, m-auziți, bă? Bă, vezi că e mai bătaia la ăsta. Ținem? Unde e bătaie, că acolo trebuie să fiu și eu. Unde e, mă, bătaie? Ei, unde e bătaie? Răspunde, bă, e nebună. E o zi liniștită, unde mii de oameni se Unde-i distrează bătaie la... deșteptul satului? Deșteptule, unde e bătaie? Nici noi. Bă, ăsta cu BMW-ul alb, vrei să-i zi lui domnul polițai ca arme? Ăsta nu știe să vorbească. La CNN, bă, cred că la CNN, cred că. Cine ne mă, că oricum bătaie mereu acolo. Data viitoare să nu mai pe contraseis. Data viitoare Și să nu mai bătaie, iei pe s-a contrasens, la bă, omor pe băiatule, unul bă. și aia a fost. Ești la CNN? Să-ți bagi mințile. Mai în un data umor. viitoare. Zi, doamnă, Atunci asta care merge. bătaie? Poliția ei. Să nu mai mergi, să nu mai mergi pe contrasens data permisul. viitoare, că te ia domnul polițai. Da. Ai grijă că ăștia sunt nebuni Veniți rău. aici la CNN. Prins poliția când a mers greșit cu motocicleta? Ok. Bă, muie. Dai bre, dar ce asta bre, dai peste mine? Tu nu vezi ce mașină nașpa ai? Vezi ce mașină nașpa ai, dai peste mine? Domnul polițist ăsta Căutați, domnul, a trecut pe roșu, duceți-vă după el, pe ce asta? Du-te, mă! Ce luptă, frate? Că nu e nicio luptă. Nu știu. Nu e, mă, ăla visează cu ochii deschiși. Bă, nu mai face! Dați. Bă, înapoi, hai la showroom unde nu știu, Hai. ne prind cu ochii. Tutu. Aveți grijă, Zi, mă. aveți grijă că ea au arme, de acolo de-au CNN. fugit. Trage pe Bă, înapoi, că Trag, aici trag. ce e ceartă? Că de nimeni nu se ceartă pe aici. M-a luat poliția, Frate, bă. că ai vezi pe pereți. M-a luat poliția. Unde ești? Mă urmăște poliția, te iau sunt eu? pe la fleca. Păi nu, că... Fleca, vezi că vin cu 450 spre tine. Hai, amândoi. Nu, că acum sunt... Motocicletele. Acum sunt pe autostradă. Care autostradă? De unde încep? De la ambulanță? Da, da. Cum, mă? Că sunt în spatele tău. Să te tem. M-a făcut praf. Mă, ăsta. Dă-te. Eu sunt, mă. La unde mă? Bă, pe contrasens. Sau... Unde ești, bă? Da, mă, așa. Sunt la fleca, țintă. Hai, că Am vin scăpat de aia. Ba nu. Ok. Pe oricum eu fug cu Să mașina, iau. îmi place să fug de ăștia. Vin Crezi să niște te iau fraieri. cu motocicleta, că merg Păi 460 spre nu, tine că acum. e mai bine așa cu mașina, că fug de fraierul ăla. Da, nu mă poate să mă prinde cu mașina, cu motocicleta. Ah, Mamă, două mașini. Ia. În Gârv acum. Nu, că-i pierd în Gârv. Praf m-a făcut. 10-50 masiv. Unde mă tof cu praf? Repede la spălătoria aia. A, te-am văzut. 3 mașini după mine. Se trage.
Te văd, vă văd. Mă duc în groove la noi. Bă, văd o mașină de poliție. Ami, răspunde-și tu la telefon. Bă, unde ești? În groove la noi. Fug, gemam pe jos acum. Dar n-au curat să vină în groove. Nu cred. Bă, ha. Unde sunteți, mă? Bă, Denise, unde ești? Unde ești? Sunt pe la... Bă, nu e nimic cu aia. Unde ești? Bă, nu, du-te, mă, Fabi. Vin repede. Vezi Dar ce vreau am să fugi pe acolo. Pe în fața spitalului. Unde te așteaptă? De În ce un... spital, în fața spitalului. Bă, ăștia sunt proști, mă. Bă, mai ești în viață? Edu. Tu vine să te luăm dacă vrei să te luăm. M-a scos, sunt în groove acolo la noi. Pe strata aia, dar nu veniți. Că ei sunt vreo 5-6. Ești la groove? Da, sunt groove. Acolo unde era accident? Nu, așa, da. Spălătorie? Nu. Bă, da, ăștia sunt proști, frate. Ești, sunt, nu știu, nu te gât. Groove. Unde sunteți? O zis să se la groove, dar unde e la groove, frate, că eu nu-l găsesc. Uite-l, mă. Dar de ce puneți, mă, ce faceți? Alo? Ești de mine? Fuck, vină, ieși. Bă, ziceți-mi numărul Ești, repede. bă, că sunt la groove aici, au plecat polițiștii. Ziceți-mi numărul! Groove aici, unde e mafia. Repede. Unde ești? Pleacă, mă, pleacă. Piste, ia-te aici. Sunt poliția pe în jurul meu, că sunt băgat într-un buș. Mă, te iau, Sunt că într-un se pot tufici duce. vere, pleacă de aici repede, că plec eu de aici după. Să comandă polițiști aici. Ne, mă. Nu, fii atent și tu. Bă, frate, am venit aici să te ajut. Vine mai răpă. Oricum, polițiștii nu mai sunt complicat. Denise. Denise. Să-mi zici numărul de la grup. 837, 807, 857. Că a plecat, du-te repede, a plecat. Nu, pleacă, că fug eu cu mașina mea. Tu pleacă, orice face, Vezi? pleacă, că te iau Bă, și nu pe mă vezi, tine. mă. Te văd, pleacă de aici. Băi, Pleci de aici. Andrei, tu erai, mă, ăla cu mașina aia mare. Ești? Bă, vezi că era aici la îmbrăcăminte poliția. Am văzut, era ticket pe acolo. Ei, nu mai sunt poliții, văd că erau pe aici la showroom. Da, văd. Vino înapoi în groove. Dacă vrei, sau lasă că vin eu. Hai că sunt eu la groove. Și
M-au urmărit în piția, bă, frate, dar iar nu Da, m-au mă. prins. Fraierii. Vine acolo, la cercul ăla. Uite, uite. Conduc Dă-te, dă-te. până mașină. Până mă cred că e spate. Sunteți? Unde sunteți? În grup, la cercul ăla, acolo la noi, la casă. 845. 845? De la benzinărie acum. Mă. Uite, N-a văzut, n-ai văzut. Bagă, ce mișto e motocicleta asta, mâncați și spun și costă 11 milioane. 11. Mi-au și eu. Da, bă, cum dă pe asta te niverește poliția. Păi nu Da, vrei? mă, dar vezi că bagă viteza asta, normal, că de-aia scoste astea, mă, puțin și bagă viteza. Du-te pe autostradă dacă vrei să o cerci. Unde ai dispărut, Denise? Păi vezi că nu mă prins dacă sunt eu la volan. Pe autostradă. E, dracu, mai ajunge pe Vezi auto. că ea pe la 40 așa, 30 nu prea virează să pui frâne. Asta știi, doar îți spun. Dar nu prinde 400 asta. Ba, da, prinde. Cum e? Am naibii polițiști, nu m-au prins fraierii, băi. Cum e motocicleta? E mișto asta. Mi-au și eu când stăteam de ea. Uite mai aici, bă. Mamă, ce era să te facă muce la. Ce-ai făcut, mă, de venitule? Ce-a făcut asta, bă? Ce faci, mă, off-road? Unde e la un? A murit. Te-ai murit? Bă, ne auzi? Tu. Da, mă, bă, am murit, mă. Ah, Mori, ești bă. prost, a luat ăla cu mașina aia, a apăsut direct. Are, Fă bă, tichet și cam. zic că ai murit din greșeală. Ia, Mamă, ia. uite. Aici a zburat ăla. Să nu fii admin, bă, deșteptule. Opa! Mamă, păi dacă ar fugi așa mașina mea. Bă, da, ăia nu m-au prins, vera, știi de ce? Fiindcă lor le e frică să vină singur cu o mașină gen în grup. Și așa s-au oprit toți și au zis că o vin până în spate, gen. Și am fugit foarte ușor, am rămas în grup și m-am ascuns într-un buș. Orb sunt, bă. Dar și eu dacă ne prinde aia acum, belito. Ne prinde, că nu te prinde, ca nici n-au mașini rapide. Doar la Bugatti, Bugatti, ăla, da. Nu, Bugatti-le vezi că bagă aceeași viteză ca a mea. Nu, e mai, cum se numește? Mai încet. Mai încet Bugatti-le. Ce faci, bă, te uiți? Doamne. Până la ochi. Mamă, ce ar să iau pe ăla. Pa! Oh, Ai murit, a? A, nici eu l-am murit. Nu e ca și cum m-a luat ăla din plin. Mă mai lași mine să conduc? dai, bă, ce? I-am testat de 100 de ori. Mișto că gen dacă faci un 0-100 prinde foarte repede, știi? Eu zic să schimbăm, că văd că sare focul din ea. Ce? Zic să schimbăm, să mergem la garaj, că sare focul. E nașpa că dacă te prinde poliția pe asta, Da. e nașpa. Numai să dăm de niște polițiști. Da, dar dacă e singur în mașină, n-ar ce să facă, doar trebuie Da, să ne da. urmărească. Da, să ne urmărească, bine zis, dar de unde bani să ne urmărească? Pe ești nebun pe autostradă sau pe străduțe, e foarte ușor să-i pierd, că fac așa, mai pun și o spună de asta, mă întorc așa și am pierdut. N-ai văzut cum conduc eu de zici că Ești că ești baby driver. nu mai găsim și noi polițiști aici. Poliția.
Zici că după urmărirea cu mine s-a epuizat toată poliția. Deci mai sunt Te așa, caută 1, prin 2, grup. 3. Smur mai disponibil. Asta smurduri. Bă, dar tu pe unde ești de țuțu? Încă ești mort? Da, e încă mort. Uite, pe aici au venit descreerația. Da, pe aici prin spate, că am văzut mașina. Pe Bă, aici unde și-au sunteți? urcat. Suntem la În grob aici, grup. unde era el să fie arestat. Pe aici au venit nesimțiți. Am băgat pe după astea pe aici. Nebunii. Aoleu. Vrei să-ți arăt unde m-am ascuns eu? Da, te-am văzut aici, pe aici, prin casa asta. Uite, vezi, pe aici, la vezi bucheț. copacul ăla Da, de mă, acolo? În bușul ăla de acolo. Ți-am văzut mâna. Dar proști, bă, să-ți arăt că o să filmez, o să postez iar o filmare. Bă, mâncați-și. Bă, vere, deci, efectiv, au trecut de 2 ori pe lângă mine și ziceau, bă, o fi în bușul ăsta. Bă, vere, dar nu mă vedeau. Fiindcă am scris /e pass out 3, știi, și mă lungește pe spate. Și n-au cum să mă vadă. Eu le-am dat și Dacă șanse, ziceți vere. acum unde Boci, sunteți? am auzit sirena de la poliție. Bă, Da? ce faceți, bă, pe acolo de vă tot ia poliția? Noi suntem pe la podul de la poliție. Făcut? Suntem pe La podul podul de de la la poliție. Ai mașini de poliție? Nu cred că e. Nu cred. Nu e, bă. Cap de ou, bă. A, bă! Oh. Hai că vin și eu la podul. Bă, da, mișto e motocicleta asta, munte. A? Mișto motocicleta, să te distrezi cu ea. Nu am avea și mafie și s-ar putea... Bă, mai sunteți acolo?